Salutare tuturor, eu sunt Inu și o să facem Butterflip Challenge. Astăzi cu mine este Albert, care tot dă ochii peste cap, dar nu mai contează. Haideți să facem challenge-ul. Da, în videoclipul trecut, dar îl vedeți acum. Noi vom arunca apa că de-abia am luat-o și n-avem ce să facem. Hai mai bine să bem puțin, e cam sete. Nu e reclamă, nu faci reclamă. Nici reclamă. Bagă mâna să nu se vadă ce e. Da, oricum ați văzut deja. Bă, nu mai pot arunca. Deci, oameni buni, el e un prost și a vărsat toată apa și a trebuit să-i pun eu. Bine să te strâng de gât. Nu mai contează. Am glumit cu chestia. Deci, challenge-ul nostru constă în dacă faci butterflip, nu ca nebunul ăsta, deci dacă faci butterflip, adică ceva de genul, în fine, dacă sticla va pica așa, Dacă sticla o să faci 5 genuflexiuni. Dacă nu va pica așa, dacă va pica așa. Nu mai face nimeni, deci nu mai contează. Să-i dăm. N-a fost. Deci să-i dăm un challenge. 5, 4, 3, 2, 1 și start! Ah! Oh! Ah! Ah! Bagă! Ah! Nu băga. Ah! Sunt campion la butterflip. Glumesc, nu știu. Oh! Aia că tu-i fraiere. Ah! Bă, ai făcut și tu butterflip? Da. Ah. 3, 4, 5. Ah! Nu! Pică! Ah! Ah! Ia și pe pământ. Suntem maestri. Ah! Bă, nu sunt bun la butterflip, ești nebun? Ziceai că ești campion. Bagă! Glumesc. Bagă! 10! Bagă! Ce trebuie? Bagă! Încă 5! Deci gata, nu. La picioare ești plas. Deci Albert a apăsat pe butonul de pauză, dar nu contează. Ah, bă, dai tu mai în cameră. Terminică. Ce mai ai? Nu ai făcut, mă. Da, era să. 1, 2, 3, 4, 5. Am făcut! Ah, 1, 2, 3, 4, 5. Ah. Bă, dar dă-i mă și tu mai în cameră, se vadă butterflip-ul. Așa. Ok. Ok. Stai puțin. Iar n-am apăsat pe buton. Iar așa. Nu mai contează, dai. Fac. Fac. Mai în cameră, te rog. Bagă. Bagă. Stai, mă. Hai mai repede. Hai, mă, cu încă 5. Încă 5. Ia. No. Stai. Haideți. Bagă. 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 Încă n-am făcut. Dă-i mă cu butterflip-ul ăsta. A, n-ai făcut, mă? Nu, cred că ai făcut. Bun, prieteni, cam a fost și cu Butterflip Challenge! Acest challenge, De fapt,
Dacă v-a plăcut, apăsați butonul de like și dați un mare subscribe. Ești bau, mai udat! Deci, dacă vă place aceste challenge-uri pe care noi le facem, apăsați un mare like și dacă nu v-a plăcut, asta Tot un like, tot un like. Da. Dacă v-a plăcut, tot un like. Ok. Peace out! Pa, pa!